La modelul al 5-lea avem următoarea problemă de analiză matematică clasa 11-a. Se dă funcția f definită pe R cu valori in R, f de x egal cu e la x pe lângă x pătrat minus 4x plus 1. La punctul 1 se cere să se arate că derivata este e la x pe lângă x minus 3 pe lângă x plus 1, aplicându-se formula de derivare pentru produs, se obține rezultatul. La punctul B se cere să se determine abscisele punctelor de pe graficul funcției f, în care tangenta la grafic este paralelă cu dreapta y egal cu 2020. Ce înseamnă o astfel de dreaptă? Iată, să zicem că aici este 2020, este o dreaptă orizontală. Deci ne cere să găsim abscisele punctelor de pe grafic în care tangenta este tot o dreaptă orizontală. Asta înseamnă că va avea panta egală cu 0. Dar panta este tocmai derivata în punctul respectiv. Deci, de fapt, ne cere să găsim valorile x0 pentru care f' de x0 egal cu 0. Cu alte cuvinte, punctele critice. Pentru aceasta folosim forma de aici. Rezolvăm cu alte cuvinte ecuația f de x egal cu 0, adică e la x pe lângă x minus 3 pe lângă x plus 1 egal cu 0. Avem un produs care se anulează. Asta înseamnă că luăm pe rând fiecare factor. E la x egal cu 0 nu are soluții, deoarece exponențiala este întotdeauna strict pozitivă. X minus 3 egal cu 0 rezultă x egal cu 3. Și x plus 1 egal cu 0 rezultă x egal cu minus 1. Deci acestea sunt abscisele celor două puncte. La punctul C se cere să se determine valorile reale ale parametrului A, pentru care graficul funcției f de x intersectează dreapta de ecuație y egal cu a în exact 3 puncte. Ținând cont că ecuația graficului este de forma y egal cu f de x, înseamnă că, de fapt, discutăm despre ecuația f de x egal cu a, care trebuie să aibă exact 3 soluții. Și pentru aceasta vom folosi metoda șirului lui Rolle, aplicată ecuației f de x minus a egal cu 0. Vom nota f de x minus a cu g și considerăm funcția g definită pe R cu valori în R, g de x egal cu f de x minus a. Derivata lui g este chiar derivata lui f, pentru că a este o constantă. Prin urmare, a rezolva ecuația g' de x egal cu 0 este echivalent cu a rezolva ecuația f' de x egal cu 0 și pentru care la punctul B am găsit rădăcinile x egal cu 3 și x egal cu minus 1. Bun. Apoi completăm tabelul cu x, g' și g. Și avem minus infinit plus infinit, minus 1 și 3 în care derivata se anulează. Calculăm g de minus 1, care înseamnă f de minus 1 minus a, adică e la minus 1 pe lângă minus 1 la pătrat, care înseamnă 1 plus 4 plus 1. Deci 6 pe e.
Ne reamintim că f de x este e la x pe lângă x pătrat minus 4x plus 1. G de 3 este e la a treia pe lângă 9 minus 12 plus 1 și aici mai urma și minus a. Deci este egal cu 6 supra e minus a. Așa și aici minus a. Deci vom avea minus 2e la a treia plus a. Limita când x tinde la infinit din g de x, adică din e la x pe lângă x pătrat minus 4x plus 1 minus a înseamnă infinit ori infinit, infinit, minus a plus infinit. În timp ce limita când x tinde la minus infinit din e la x pe lângă x pătrat minus 4x plus 1 minus a, putem transforma într-o limită la plus infinit înlocuindu-l pe x cu minus x, deci vom avea limită când x tinde la infinit din e la minus x pe lângă minus x la pătrat înseamnă x pătrat plus 4x plus 1 minus a, pe care o putem scrie ca limită când x tinde la infinit din x pătrat plus 4x plus 1 supra e la x minus a. Și aici putem aplica regula lui L'Hopital sau putem ține cont că avem o limită de tipul polinomială pe exponențială, care înseamnă 0. Deci vom obține minus a. Și acum, pentru ca ecuația să aibă 3 rădăcini, trebuie să avem 3 variații de semn. Cum aici avem plus, înseamnă că obligatoriu aici trebuie să avem minus, aici trebuie să avem plus și din nou aici minus. În felul acesta avem 3 rădăcini. Deci, condiția ca ecuația să aibă 3 soluții va fi ca minus a mai mic decât 0, 6 supra e minus a mai mare ca 0 și a minus 2e la a treia mai mic decât 0. Din prima rezultă că a este mai mare ca 0, deci a aparține de la 0 la infinit. Din cea de-a doua rezultă că a e mai mic decât 6 pe e, deci a aparține de la minus infinit la 6 pe e, iar din ultima rezultă că a este mai mic decât, nu, aici e tot minus a, scuzați, deci rezultă că a este mai mare decât minus 2e la a treia. Prin urmare, a aparține de la minus 2 la a treia la plus infinit. Intersectând toate aceste 3 mulțimi, va rezulta că a aparține de la 0 la 6 pe e.